Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou video de pe acest canal. Astăzi suntem aici în casă, în cameră la peruși, la papagali. Și o să îi eliberăm. Trebuie să mă duc afară ca să le aduc hrană, dar prima dată o să îi eliberăm. Hrana am să o aduc în casă. Pun un pic pe pauză și după aia o să îi eliberăm, dar nu îi eliberez eu decât le deschid portița și să iasă singuri. Am două porți. Cușca arată ca o casă. Pun pe pauză și revin. Așadar am revenit și acum o să deschidem portița asta și ca momeală o să le punem asta aici ca să ei și eu să iese afară. Eu o să mă pun aici în pat și o să filmez. Ca momeală ei se duc chiar acolo, iese direct afară. Fiindcă ele foame, dar dacă nu ele foame nu iese. Nu merge fata. Samu, du-te afară și aduc căldărușa de mâncare. Și pe asta aici. Pe amândouă. Poate acum se răzgândesc. Prima aceasta este luată de pe 1 martie 2020. Dacă trece iarna și ajunge. Samu, ieși afară! A ieșit afară masculul. Masculul a ieșit afară. Au ieșit toți afară. Opa! O amețit-o. Opa, încet, tu, măi! O, ce zboară ea. Încet, tu, măi! Hopa, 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 hopa! Perușa știe, uite să se învârte fetița. Încet, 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 -o. Nu vă izbiți în geam. Nu fiți proști. Trrr. Cam acesta a fost videoclipul. Nu uitați să dați un like, subscribe și atât. Like și dislike și butonul de abonare.